Cântăreața olandeză germană Sissi Kecce a revenit în România după mulți ani pentru a susține un recital pe scena Festivalului Castanelor. Mai bine de o jumătate de oră a durat reprezentația ei, publicul cerându-i de mai multe ori revenirea pe scenă. Sissi Kecce a declarat după reprezentație că a fost impresionată de numărul mare al participanților, dar și de felul lor de a fi. Aceasta a mai spus că se bucură că, datorită internetului, atâta lume are acces la muzica ei. Susține că uneori urmărește comentariile și se consideră norocoasă pentru că atâta lume îi ascultă muzica. Îi place foarte mult când oameni de pretutindeni îi scriu și este impresionată când îi spun cum muzica le-a influențat viața și simțirile. I feel so fortunate that I've been successful for so many years. Mă simt norocoasă că am avut succes așa de mulți ani și că muzica mea este încă ascultată. O să am un spectacol în America și este incredibil. Cred că muzica anilor 80 este încă la mare căutare pentru că te face să te simți bine, fericit. Și asta este foarte important, mai ales astăzi când se întâmplă atât de multe lucruri în lume. Și cred că sunt și amintirile pe care unii le au din acele vremuri. Amintiri frumoase, momente fericite. Artista a explicat și cum crede că a influențat muzica anilor 80 și 90 pe cea actuală. Era o energie specială atunci și niște artiști deosebiți care acum revin și care merg în turnee în diferite locuri din lume. Acea energie aparte revine. Sissi Kecce susține că ar alege tot cariera muzicală dacă ar trebui să o ia de la început, pentru că a făcut-o ceea ce este. Contactul cu oamenii, momentele prin care a trecut, locurile în care a ajuns, au făcut-o mai puternică. Aceasta are și un mesaj pentru fanii din România. Enjoy yourself. And the most important thing is share your love. Tell the people whom you love that you love. Distrați-vă și cel mai important, împărtășiți-vă dragostea. Spuneți celor pe care iubiți că îi iubiți. Este cel mai important lucru pentru că nu facem asta des. Vă iubesc, îmi iubesc fanii pentru că m-au sprijinit atâția ani. Toată dragostea mea.